Salutări! Bine ați venit la un nou tutorial pe Creează împreună cu Ela. În acest tutorial voi recicla hârtie, din care am să realizez o vază folosind două pahare de fosfor ca suport și o bucată de carton. Eu am folosit hârtie de la plase ce le aveam prin casă, de la cumpărături, dar puteți folosi și hârtie de ziar. Am tăiat hârtia în bucăți aproximativ egale, pe care am să le transform în bine. Nu am folosit hârtie de ziar deoarece se ia culoarea pe mâini. Puteți folosi pahare de plastic, de sticlă sau orice alt suport din orice material. Pentru a aplica bilele de hârtie pe suport am folosit acest. După ce am acoperit tot vasul cu hârtie, am să dau 2 straturi de arace pentru a se întări bine. Pentru o uscare mai rapidă eu am pus-o la soare, dar o puteți usca și cu feunul.
Va fi o serie de 3 tutoriale în care voi recicla hârtia și cartonul în diferite tehnici și creații. La partea inferioară pe carton am dat cu acest și am aplicat un șervețel normal pentru a-i da o altă textură și pentru a fi mai rezistent. După uscare am să o vopsesc cu spray acrilic negru, iar la final am să-i dau patină cu vopsea acrilică gri metalizat. Dacă nu aveți un spațiu unde puteți vopsi cu spray-ul, la fel puteți utiliza culori acrilice, dar o să fie puțin mai greu și va dura mai mult timp. Acesta este primul tutorial dintr-o serie de 3 tutoriale reciclând hârtia și cartonul. Eu sper că v-a plăcut și vă va inspira pentru creațiile voastre. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim curând la următorul tutorial.
Nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut și să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Vă pup!